Instagram nu mai este ce a fost acum câțiva ani. Cu toate acestea, fără niciun dubiu, este în continuare o platformă cu avantaje clare, în special pentru acele branduri pentru care aspectul vizual este important. Companiile din zona beauty, fashion, FMCG și multe altele pot avea un succes real benefic pe Instagram. Însă, din cauza migrării a unui procent mare din populație pe această aplicație, reach-ul organic a scăzut enorm. Dar asta nu este motiv de îngrijorare. Dacă înveți să te folosești de algoritm și profiți de faptul că mulți useri au migrat către alte platforme mai hot. Cum poți face tu asta? Înainte de asta, spune-ne dacă ai observat și tu o scădere în reach-ul de pe Instagram. Pentru început, definește-ți clar audiența. Scopul tău nu este să produci content cool și atât. Scopul tău este să creezi content relevant, de importanță, de impact pentru publicul țintă, adică cel care este cel mai probabil să cumpere de la tine. Dacă nu ți-ai definit încă audiența, acum este momentul să o faci. Cine este clientul tău ideal? Cine este cel mai probabil să cumpere de la tine? Femeie, bărbat, 13-18, 18-25, 25-40, casual, corporate, salariu low, middle, high. Adaptează contentul pe care dorești să-l publici pentru clientul țintă. Degeaba încerci tu să te poziționezi ca fiind un expert în domeniu dacă nu vorbești pe limba lor. Cel mai probabil mulți dintre ei vor da skip după 2 secunde. Așa că vezi cum îți poți mula exprimarea în așa fel încât să te adaptezi la comportamentul clientului țintă. 3. Ascultă feedback-ul. Audiența va comunica constant cu brandul tău, direct sau indirect. Direct înseamnă un coment lăsat la o postare sau un mesaj trimis în privat. Indirect înseamnă faptul că tu nu ai niciun coment la postare și ai câteva views. Asta înseamnă că este ceva ce trebuie schimbat la contentul tău. 4. Folosește stories. Ai in-house departament de content creation? Perfect. Roagă-i să-ți creeze content și pentru stories. Ai firmă pe care o plătești să-ți creeze content? Super. Același lucru. Dacă nu ai timp sau buget pentru asta, măcar dă share în story la postările pe care le publici pe pagină. 25% din engagement vine din stories. Un user poate că nu găsește în newsfeed postarea ta, dar există o șansă să navigheze în stories și să găsească acolo un video în care tu anunți o nouă postare. Pe lângă asta, dacă ai un video cool pe YouTube și vrei să muți trafic în direcția aceea, poți crea un set de 4-5 videouri scurte care să trezească interesul fanilor tăi. Asta este totul pentru astăzi. Dacă ai orice fel de întrebări și sau ai nevoie de ajutor în crearea de content, lasă-ne un coment și o să-ți răspundem noi în cel mai scurt timp. De asemenea, dacă informația ți-a fost de folos, lasă-ne un like și abonează-te la canalul nostru.